fută-l în gură de neamț. Care neamț? MFB. Un agent din Germania trimis în practică la noi în România. L-am luat cu mine pe la intervenții și i-am arătat de unde pleacă șmecheria. Dar nu prea îi duce capul. Adică nu vreau să par absurd, dar nu știu cum s-a ridicat țara aia. Adevărul că nu au sânge în instalație. Exact. Am fost odată la o bătaie în Pitești, s-a speriat săracul. La ce interlopi sunt pe acolo cu săbii și cuțite îl făcea pateu Bucegi dacă puneau mâna pe el? A rămas șocat când a văzut războaie între clanuri. Și mă tot întreba, bă, voi cum puteți trăi în țara asta, aveți de toate, dar salariile sunt foarte mici și prețurile la fel ca în afară. Și i-am zis, noi suntem învățați cu greul băiețaș, dacă vine vreo apocalipsă pe pământ, rămâne gândacii și românii. Nu mai zic când a văzut nemțălăul cum se bea la noi în stil barbar, s-a crucit. El din 2 pahare de pălincă de Bihor vorbea în română și îi pupa pe toți de la masă. Odată a rămas cu mașina lui în pană pe Tihuța. Și eu am chemat o firmă de tractări să ia mașina și să o repare. Ăia ne-au luat și ne-au dus într-o pădure la un ceapeu de pe timpul lui Ceaușescu, că acolo avea serviciul. Mecanicii i-au oferit cafea, a refuzat direct. După ce au reparat mașina și am plecat, mi-a zis: MFB, știi de ce n-am băut cafeaua? De ce? Văzând locul unde ne-a dus părăsit tot ca în filmele de groază, am crezut că îmi pune ceva în cafea. Să-mi bag pula! Deja mi-am văzut organele în Ucraina la vânzare!